Atac Raider și atac Raider a primăriei cu toți bandiții din oraș s-au legat. S-a distrus cea mai bună rută din parc și din oraș și s-au deschis două rute nerentabile. Țelul principal până primăvară complet de distruge parcul. Foștii șoferi și taxatori ai rutei 23 povestesc că au aflat despre faptul că nu mai lucrează aici în ziua în care ruta a fost preluată de o întreprindere privată. Oamenii au fost transferați la rutele nou apărute, 19 și 26, unde autobuzele circulă practic fără pasageri. Am lucrat bine, normal, tot, de ce am venit în parc și brut au spus că gata. Cineva ne mușcă din părți, o leac și ne ghimuiește între așa un colț. Dacă un autobuz la ruta 23 aducea undeva 2000 pe zi, noi acolo în jur la 300 de lei. Parcul se ținea mai mult de ruta 23. Sigur că o să influențeze asupra salariului, pentru că parcul de acum nu aduce venitul care îl aducea până în prezent. Și rând pe rând, dacă o să preia toate rutele care erau profitabile, că la un moment dat noi să rămânem fără serviciu. Drept argument că cineva urmărește distrugerea și preluarea parcului de autobuze, șoferii susțin că de 9 ani primăria nu a făcut nicio investiție în el. Luând în considerație starea materialului rulant care este la ziua de astăzi la întreprinderi, el necesită 80 sau chiar 85% necesită a fi schimbat. Dacă consilierii, primăria are nevoie de parcul de autobuze, ar fi necesar ca ei să se întoarcă puțin cu fața la noi. Directorul Parcului Urban de Autobuze spune că ruta 23 a fost dată în gestiunea unei întreprinderi private, deoarece există deficit de autobuze. La licitație a învins o firmă care deținea 20 de autobuze. Foștii angajați de pe rută spun că în această afacere ar avea interese consilierul liberal Iurie Topală, care anterior a preluat 2 rute de autobuz. Acesta însă neagă, la fel cum a făcut și primarul. Pe 23 nu știu cine este alt agent economic. Am participat și eu la licitații cu mașinile care le am. Vă spun de ce nu sunt mulțumiți. Ca să știți, fiindcă ei furau la ruta aceea. Sunt niște hoți toți. Anterior, consilierul comunist Victor Gurău a declarat că reforma în transportul public se tărăgânează intenționat, pentru că firma lui Iurie Topală vrea să preia controlul asupra parcului urban de autobuze. Atunci, atât consilierul liberal cât și primarul Chișinăului au respins acuzațiile.